26-30 lei, parcă 3 goluri de față. Deci, atât de simple. Noi am ratat, ei au marcat, am intrat cu 3-0 la pauză și totul s-a derulat. Este clar că eu de Busulari și de Grigolat total, e o lipsă de încredere. Avem nevoie neapărat de o victorie care să ne descătușeze puțin, dar astăzi, ce să vă spun, dar trebuie să rețin la de 20 de minute, care celelalte 70 a fost catastrofale, greșeli la invități foarte mari, de pe jucători importanți. Dar unde s-a luat domnul Grigorașov? Adică, la ce a făcut la asta? A început, într-un fel și... Păi am început, dar când primești, când adversarul intră în primul rând, care își trimite o centrare statică către singurul jucător care era în careul nostru, către Cheșelu, care are 1,77 m și dă cu capul de recuperat și de centrat. Normal că a făcut să mărtea la o fază și într-adevăr o debutată a nostru cu, da, nu cu lui de răsărit, putem ceva. Dar chiar ce știți cu, apropo de chestia asta, nu știu, debutant, ne-am uitat pe foaie și mă uitam pe Parascheva, de exemplu, sau... Asta a fost alegerea și responsabilitatea mea. Trebuie să dau mai multor jucători șansa, pentru că și alții care au adăugat. Au făcut la fel de multe greșeli. Acolo s-a luat totul. Dar aia nostru? Acolo s-a luat totul. Ce e de făcut? Greu de spus, e o umilință mare. Dă-i drumul la microfon. Deocamdată... N-ai dat drumul la microfon. Sus, după care... Și pune-l pe stativ. Da. Și așa, așa mă, cum e că... Să-ți prezint acum. E o plăcere, e o plăcere rușinoasă. Dar e înfrângere pe două. 3 puncte pierdute. Nu știu dacă ne-am făcut calcule pentru puncte, dar ne-am făcut calcule pentru joc, nu și pentru a ieși din această mediocritate sau submediocritate pentru care suntem acum. Am încredere în continuare că echipa asta poate să joace mult mai bine. Momentan n-am găsit soluțiile necesare și cred că e nevoie de un impuls moral pentru lucrul ăsta. Nu putem să-l obținem decât câștigând un meci, etapa următoare, nu va fi ușor. Va fi extrem de greu să te prezint în fața suportelor cu o înfrângere pe teren propriu și cu o 6-0 set la Ghecea. Să vii, să te prezinți, e o apăsare totală. Dar săptămâna asta ar trebui să stăm în 4 orbăți. Și sâmbătă când vom intra pe teren, energia a intrat pe teren, e un meci de tot sau nimic. Vă simt așa, ați trecut de pragul supărării deja, ați ajuns, vă simt totuși oarecum foarte abătut, adică nu sunteți la nivelul de a fi foarte nervos, vă știm că sunteți mai impulsiv de obicei și... N-am de ce să fiu foarte nervos sau trebuie să analizăm logic lucrurile astea, să nu facem la nervi sau să luăm decizii. Trebuie să gândesc realist. Cunosc jucători ăștia, am lucrat cu ei. E o problemă, am și discutat-o, am spus. Una din probleme este lipsa ritmului de joc. La multor dintre ei, care în ultima perioadă, 2014, sunt 6-7 jucători, 5-6 jucători care au foarte puține jocuri în Liga 3. Pentru că la echipele unde am fost, au jucat foarte puțin sau deloc, sau vin după anumite accidente. Plus că e această... Și o ușoară presiune, când toată lumea s-a așteptat factorii apozitice ca fiară, am învățat lumea cu rezultate și cu jocuri foarte bune, jocuri spectaculoase, victorii și arbitorii. Acum, e adevărat că de începând retorul campionatului trecut, lucrurile s-au schimbat rău. Nu s-au obținut decât o victorie cu Corona Brașov în ultima etapă din campionatul trecut. Deci o singură victorie pe teren propriu cu Corona Brașov în atât de mult timp. Normal că este o apăsare și pentru ei. Rămâne ca acum, am spus, săptămâna asta să ne mobilizăm toți, toate forțele. Și sâmbătă la meci cu viitorul Constanța, trebuie să dăm totul sau nimic. Pentru că
dacă nu reușim o victorie, situația s-ar grea de fapt. Tabela de 6-0, dar începutul de meci nu promitea, adică diferența nu cred că e mai devreme, am spus mai devreme, dar asta este ce se face, din păcate, aici se face și diferența, jucătorul va lua la secundare o șansă, o bagă în poartă, noi, de acum am avut vreo 3, l-am făcut mare pe Arlauschi să facem, la dat de poartă. Vă amintiți când a fost, ați mai avut o înfrângere în viitoare, tot așa? Da, am petrut 6-0 tot aici. Am pierdut 7-0 și pe care îmi propriu curțelul în Galați. Nu asta mă îngrijorează în sine. Mă îngrijorează că e o înfrângere. M-a pierdut și Real Madrid 5-0 la Barcelona sau nu știu ce echipe foarte mari. Nu asta este îngrijorarea majoră. Îngrijorarea majoră este că trec etapele, iar noi nu ne revenim din punerea jocului. Dacă jocul îți dă speranță că etapa următoare nu o să mai jucăm cu Steaua, o echipă foarte puternică, o echipă clar superioară, net superioară, o să jucăm cu alte echipă, nu? Jocul ți-ar da puțină speranță, atunci ar fi cu totuși pentru altceva. Momentan, nici această speranță elimină la cele primele 20 de minute. Bun, dar jocul, tocmai cum ai spus, că jocul nu este diferența atât de mare. Păi, aș fi pus să am și o observație în care îți dea o pasă de 70 de metri să, sau, știu, un cheșer să facă prevale și voleul, să golțul, nu pare gol, ce așa mai departe. Dar ăștia suntem, am în continuare încredere, nu, Sărbina Care este un jucător fantastic. Cheșor a scris 6 goluri, dar cred că cel mai periculos și omul în meciul lui Părerea care este reducea să noaptea. El ne-a iar dat cu vasul. Cum gândiți acum, știu, poate nu e cazul să mă întreb, dar totuși insist, Rudo Oreț, Steaua e un ascendent moral imens pentru Steaua. Depinde să fie terminat Cheșorul golului. Ca și român, speranța că termină golul în seara asta și, nu știu, ei analizează la fiecare. Noi, ca și suporteri, ne dorim ca echipa să meargă mai departe, să mântrească și fotbalul românesc cu echipa Champions League. E clar că va fi mult mai greu și o încărcătură mult mai mare, dar o să analizeze ei mai bine, iar o privire la televizor. Important este că, da, pentru ei poate să fie un, sau, gură de oxigen sau să aibă moral ridicat, dar să nu fie și invers, că e posibil să treci și în partea asta. Apropo de Cheșeru, 6 goluri pentru el îl recomandă pentru o titularizare la echipa sau la echipa națională după acest meci sau nu trebuie privit chiar așa? Haide să nu privim chiar așa. După dă un jucător, nu știu câte goluri într-un meci cu echipă moartă. Nu am luat nimic, cu nimic din meritele Stelii sau din meritele lui Claudiu Cheșeru, dar suntem în momentul de față o echipă destul de dilemată psihic, în primul rând. Și am făcut atât de multe greșeli, ceea ce nu s-a întâmplat lor, de la seara să luăm de gălul de ridicat. M-aș bucura ca marți să fie 6-0 pentru Steaua și Cheșeru să mai dea încă 6 goluri. Ar fi extraordinar de bine sau m-am spune că n-am fost mai slab decât Ludo Găreța, care am întâlnit au făcut vreo 6 minute. Și replica din asta celebră, aceea cu șapa, să trimite pe cineva la șapă, după meciul de m-a supărat cineva la șapă, ală, să... Păi, prima dată ar trebui să plec eu. Pentru că eu sunt cel care... E antrenez, eu sunt cel care face echipa și se pare că niciodată nu sunt disperat. Așa că nu pot să trimit pauză pe lumea la șapă. V-ați spus început, a fost dătător de speranțe, am avut situații, dar ce-a urmat... Ați trecut și de asta în cap să plecați. Unde să plec? Să spuneți că ați fi primul care trebuie să plece. Nu am gândit la plecare, nu pot să mă gândesc la plecare. Au trecut într-adevăr 4 etapele, așteptările sunt mari sau au fost mari sau sunt în continuare mari. Se poate întâmpla orice. Eu nu o să plec sub nicio formă. Nici nu vreau să mă gândesc la plecare, aș fi cel mai laș să plec în momentul cel mai greu. Și am plecat când eram cu cai mari, dar nu în momente dificile. Așa că nu m-am gândit personal la așa ceva și nu mă gândesc personal la așa ceva. Mă gândesc doar cum pot să scot toate metodele pe care, din care aș putea să scot această echipă la plan. Pentru că am încredere că valoarea lor nu este cea arătată în aceste meciuri de ce plecate. Ultima întrebare ce spunea mea, că toate gardele cunoaște jocul, spectaculos, un gol mai mult gardăsarul și toate regulile pe care oricum le aveți, sau principiile, credeți cu acest
lor pe care îl aveți în momentul de față, poate Pandurii să ajungă din nou să practice acel joc care, până la urmă, practic. Altfel nici nu aș fi venit, altfel aș fi cerut întărire, aș fi cerut transferul și așa mai departe. Nu știu, poate o să trebuiască să completăm, pentru că am avut plecarea cu Rebel, dar cum poate accidentarea lui Eric, cu fundașul central care ne-a descoperit un pic din etapa de la Craiova, din prima etapă, poate ar fi o soluție două să avem în rest, am încredere în lotul ăsta de jucători. Și sunt convins că e imposibil să nu să nu revin. Dacă eu cedez acum, înseamnă că sunt cel mai laș dintre toți. Am hotărârea din Brede, dar n-am spus săptămâna viitoare, poate fi decisiv. Și pe aia, să ne spune și cum zis apărut pe Reverda. Nu m-a interesat. Bine, cum se pare? E primul joc. Nu putea să fie nici semn național, nici foarte slab. Pentru că... Dar stai, haide, s-a integrat cât s-a putut. E ușor, e greu de spus acum, după un joc care, știu, la un moment dat, se poți juca ca șoarce cu pisica cu adversarul, să spui acum care este nivelul lui, sau cum s-a integrat. O să vedem dacă joacă marți, poate să vorbim după jocul de marți și o să vedem dacă se integrează sau nu. Momentan, la 6-0 nu mai este recomandat absolut nimic. O echipă care a căzut și psihic după cele 10 minute din prima revistă. Mulțumesc!